E, stai tu, Bă, Ogoid, mă. glumim, dar am și o problemă serioasă. Iază. Care e aia? Mi-au dat brusc în calculatorul mâncat așa. Uai, bă, s-a dus dracu mapa. Adică... Ce-ai, Am mă? văzut gaură neagră în mapă, să moară măsa. Mie Doamne. îmi dă blue screen, lui dă gaură neagră. Seara perfectă de joc. Văru, ia oprește câta. M-am oprit. Bum. Cam un și eu. Că ceva la capăt de pod. Da. Aici am găsit loc să stau. E, Să trag o căcare, să... în canal. Da. Dar cine-i dracu cântă? Nelson. El cântă. Yeah. S-am vrut să zic. Dar ce e ardelean? Normal. E din Cluj, mă. Ei, da, mă. Dă-i. Ce, să-i dau? Ți-i dau eu sau tu? Dă-i. Sigur? Dă-i, poate să mai dau una pe că serverele iară. Ii, Oh. era să-ți dau una. Nu da nenia. Eu intru la în casă. Eu intru la casă, dar mulți nu s acasă. Stai, eu ți-l opresc aici. Opa. Eu Să Ce pula fac o lui poză. Stalin? Ăla-i. Deci, stai să mai bag colindă. Că e faine. Bă, eu sunt pe contrasens, stai să plec dracu de aici. Play. Ioi. Așa, dă-i. Da, m-am blocat în gard. Da, și eu la fel. Gata. Uite, Vreau să-i dau cu malșarierul. gardul în gură. Dă-i cu mașarierul. Am dat câta. Oh, Dă-i tu, văru. Avem toată sara, ce-ai? chiar că mere pe asta. Da. Au. În Radna? Dar unde e Radna? În Hunedoara? După Arad, cred că. Credeam că e prin Moldova. Da. Îi și acolo, dar... Aici e Moldova aia. Ia, îmi pleacă tirul în cură. Oh! N-aude la ele. Ioi! Grijă. Avarie, remorcă, 17%, cum dracu. Mamă, ce curbă! Văru, vezi că intrăm în Hunedoara, ce scurbe. Știu, Cred că trece pe la Bran. cred. Pe la Bran, doamne, ce prost -s. Pe la Brad. Brad, mă, că Branul nu-i... Unde dracu, e în Brașov? E. Dar pe la Brad, cred că mergem. Și pe acolo e o țără muntos. Stai, togoită. Mamă, ce curbă vine. Ioi. Ca un curs ucit. Ioi, văru!
Ioi, vă! Ioi! Eu am văzut că te-ai dus direct în gard. Era să intri pe șina de tren. M-am urcat pe gard. Opa, iar vine o curbă de aia. Opa, no, ci încetinește. Ca păi, ce faci, pateu? Văru, vezi că nu suntem în Anglia. Ho, brr, tic-tic. Ioi! Văru! Tu ești bolund. Mamă, Dai tu, Coio. îmi trebuie service. Dai slash fix. Ei, da, mă. Dacă nu pot, amu. Să mă cac. Tu, ce e acolo? Tu fiș. Da, mi s-a oprit motorul, bag. Y/fix. Yeah. Ai, le arăta Cu o la... gură de tastatură, cu am în germană. Speak something. System you have white. Ce? Și că să aștept 187 de secunde. Ioi, du-te la budă până atunci. Nu că rămân în drum, dracu. No, încearcă să-i dai aia cât poți. Că trece. S-o duci și botul. Vă țucă, tata, Din foarte Ardeală tare. în România. Pleacă toată șmecheria. Șmecheria, a. Ui, bă, ești nebun fix ca în România, calea ferată, să-mi trea palme. A, Uai, ce fain e tu, la Iștenea. Ia ce scrie. Atenție la tren, da, fix, măi, la fel, să-mi trea palme. Ilia. da, e la fel. Acum dacă am pus frână, iară moare motorul. Bine că ori băgat galatul și n-ori băgat alba Iulia. Da, le-aș mure. Uai, mi-a murit motorul, iară. Ioi, văru! Eu, no, iar mai buguit. Cum dracu? Uite ce la cabina mea. Vezi că eu dau F7. Îi dau și eu, bacula, că până dau slash fix mor. Dar ce să bugă, muia. No, așa ce iară bine, no? Eu nu pot înțelege. Păi, Ia, unde suntem, în Timișoara. Băga sară, dracu. păi nu, în Timișoara trebuie să... A, nu, ura, în Craiova. Noi am mers un drum degeaba, mă. Am stricat benzol. Păi, Păi, noi trebuia să mergem pe la... De fapt, mai avem aproape, amu, dar, no. ia scrie pe hai. unde că mere. Da, dacă s-ar încărca futul în gură. Putem, pula mea. Bă, Eu. păi stai. Bunul Dumnezeu. Păi ia, Așa e. aștept aici. Hai, o găit. Mamă, Intrăm pe autostradă, băga mea. am luat-o iurea. Tu? Nu, zic că am luat amândoi iurea. Nu, stai chill, dar zic de mă. Că nu-mi place autostrada. Fii atent, nu mi se... Ce bug. Ia arată virița. Fii atent ce bug. Iază. Cauciucurile nu le-au reparat. 3% am. What the fuck? Hai să mai intru o tură să văd. Tată-mi fiu. Nu le-au reparat. Doamne. Ce muie. Clientul nostru așteaptă marfa cu du-te mă în gutură că aștept că vă dau când pot. Coioș.
Hai, bată-te pula. Iar o picat. Unde dracu trebuie să ies? Acolo. Spație, uite-te că-i poartă, dar să deschide când te duci. Bată-o storle. Apoi, îl fute taxul. Ioi, asta. Ia stai. Aha, ce? Este. Ai deschis-o. Uf, băga sar dracu. Oh. No, hai da! Bă, poate Hai că chiar bașa. ne oprește poliția, mă. Mă, taci, mă. Măcar ăsta, Potera. Și nu Gabori. Ne oprește sândelul. Yeah. Coioș, ce faci? Adică, Boldoș. cine eu? Eu te-am văzut că ești afară, în decor. S-a intrat palme, genul. Bă, dar mai vine odată noaptea, că îmi place mai mult să conduc pe noapte. Bă, bune. Nu mai vine că ninge. Ioi. Tu-ți gardul în gură. Oh. Nu știu. Futu-te în gură de bot. Cum, domn, iar că m-a ajuns acolo? Cu tirul. Ioi! Am luat semnul lui ăia. No, ai grijă aici în curbă. Mai știi faza, nu? Bă, nebunilor. Ioi. Oh, brr, ce mai speriat. Bă, nebunilor. Zi, Ce, mă, mă? ce-i? Bă, deci fiți atenți. Deci fiți atenți doar. Zi, mă. Da, mă, zi. Nimic. Na, tu ce Sus pui? pula. Ce dracu. M-ai luat cu suspansul ăla așa, mu... Coioșule. Cât No, no, asta e. fiți atenți, da, mă, ce-i? Fiți, mă, atenți, da, mă, îs. Zici că nimic. E bun. Ce? Sper să-mi iau copyright. Dar faci live? Nu, filmez. Da? Yeah. No, bun. ce? Au. Nu, ceva. Asta Ce ai că făcut? filmează și am vorbit urât, mă. Dar du-te, mă, bag acolo restricție. Mare grabă. Auzi la el. Ioi! Bă! Oh, brr! Depășire de viteză, încălcare de reguli și o călca și un cânie. Yeah. Pișchea. Unde e aia? Biștea? Pișchea. Piștea, nu știu, la pește acasă. Bă! Ce ai făcut, mă? Iau invers. Aoleu, văru. Nu e Anglia. Da. Băi, ești nebun. Ce ai, mă? Prea lung tutorialul ăsta. Bă, mai ții minte? Reștoc.
Ce? Opa, unde? Faci? Cică, merg pe linia Angliei. Mamă, e un an deja de atunci. E nebun. Da. Vezi că n-am mai dat. Mm. Sănătate Nu și poți să tu. nu uite tutorial, uite așa, dă-te, dracu, că n-am nevoie de tutoriale. Tutorial are numai pentru proști, așa e? Ia zi. Da. Și manualele la fel. Și tot el după 2 minute, ce trebuie să fac? Păi de asta există YouTube. Să bag colegii în acțiune. Ce mare noroc au avut, că nu au, mare noroc au avut, că nu au avut Ce faci, carnechilor acolo. mă? Unde conduci? Pișca. Oh. Hai, Armine! Oh, îl știi, bun. Arde-o bine! Cât ai, Vere? Eu? 110. Atât am și eu și nu te mai ajung. E, ce am, mă? Când am 110? Am 100. Menchine am 110. Vezi că trebuie să facem dreapta. Grijă, să nu Mamă. intri în parapet. Și iar trebuie să cetinesc. Zici că moare ăla. Auzi-l. Spune cu are mică. Mamă, ce Bă, ciudat e Văru, jocul ăsta. dai cât de tare poți, că eu nu mai pot opri. Că dacă am viteza asta cu camionul ăsta și cu... Astea 8-6 de tone după mine. Și eu am 27 și tu nu te ajung. E, păi dacă am Aici luat cred că- odată viteză, mă avantajează greutatea. A, dar oricum trebuie să opresc. Băga s-ar dracu. Aici cred că tonele mai puține sunt mai grele ca alea mai multe. Lugoj. Bă, n-ar fi fost să bagi E și lângă- Lugojul. E lângă mine. E, știu. Ioi, bă! Ioi, bă, Bă, oh! hai! Unde mere? Păi aici, la Beniță. La Porodici. Da, E, Paradise, că aici Da. suntem ăsta, în banat. da. Da, ăsta... Nicor, știi de unde e? E, De unde? din Banat. Da, dar de unde? A, nu știu. Timișoara. E? Da. Din Temeșvar. Bă, nu mai jignița. Da. Vezi că trebuie să încetinim. Orșova. Reșița. Ajung acasă. Bă, Ce mă? dar de ce n-ai făcut așa? Ce să așa? Ai de mine, mă. Eu. Ai văzut semnul? Nu mai... Mireasa sare în sus ca arsa. Hai că de aici cred că îi dăm limb până în Craiova. Îi dăm ce? Lin. A, am înțeles altceva. Ce ai înțeles? Înțeles. Limbi.
Nunta lui Cărunta. Eu mai mai am multă 3 zile de școală și gata, eu. Am crezut că mai ai 3 zile de condus. Ce instrumental, parcă ar zice ce panoramă, ce panoramă, ce panoramă. Mireasa e panoramă. Nu-mi place zăpada asta. Să mă rog, din soarea asta. Abia Nici aștept mie. să bage modul. Îl bagă pe 22. Pe 22 îl bagă. Yeah. Ioi! Ce ai făcut? N-ai Holgoș! cum. Te-ai răsturnat. Nu, am dat în parapet. Dar direct în el am intrat. Cât avari ai? Caransebeș? 71. Zonă industrială. Caransebe și mă duc la gagică mea acasă. Păi n-ai zis că în Austria. Păi da. Dar ce mă, ăsta nu e acasă? A. Bă, vezi că filmez. Aoleu! Hai să-mi bag. Eu am uitat. Lasă, nu-i nimic, că te în partea la montaj. Ai văzut semnul? Nu mai... Am unde intrăm? Nu știu. A, în Buchin. Era să zic Da. Bucin. Bă, ce-mi place pe lângă alte state, adică în România e la colț de stradă așa, gen cruce. Tot o cruce găsești. Crucea măsii. Bă, Apoi ai zis că pui restricții, mă. no, păi, no. Hai da! Sus că vine. Da, exact așa sunt trecerile de pieton făcute. Dar știi cum a făcut, nu? Cine ce? Cum au făcut ăștia să bage România în joc? A, De pe Google Maps. îți dai seama. Bă, dar unde este mamu? Mamă, câta curba! Luat-o pe miriște, fii atent. Aici nu s-a scumpit încă benzina aici, încă tot 5 lei. Păi 5 lei? A, Mehadia. Mehadia! Mehadia, după aia e Mehadica, cred că. Da, nu râde. Serios. Da, mă. E Mehadia, Mehadica. Nu mă știu prin Banat. Da, deci că dacă zic una bună, te ca și pe tine de râs. Ază. E șalnița. Mă, dar unde Dumnezeu e peco ăla, mă? Ce peco, mă. E numai semnul aici. Uite-l pe ăsta din Norvegia. Ui, mă, Dunăre. Ui, Sârbia. Ba, asta nu-i... Dunăre Marea Neagră. Yeah. Nu-i Dunărea, ce prostă Unde au pus pompele, fii atent. Bă, dar eu cum ești aici?
Imediat Nu mai suntem... spera că m-am speriat. Imediat ajungem la Dunăre, cred că. Preț, 1 euro pe litru. Ați observat un nou punct de observație. E bă, Ce? nu data ce Ați Am observat ce un e nou asta? punct de observație? Ce e asta? Bă, iar o cruce. Bă, ce e asta, mă? Apăsați că e un pentru a euro opri litru. motorul. Ia, ce e asta? Bă, Bă, ești nebun? mm, Mamă, îmi dă ceva animație când stau aici și selectez. mă, Mor tu că eu mă plimb cu liftul în jocul ăsta. Nu animație, gen așa un scurt filmuleț despre peisaj. Da, nu știi? Nu, nu știam. E de mult chestia asta, că mai sunt locații. Ce tare. Nu le-am băgat în seama până am. Mă, ești văru. Păi Am tu un nu... Tu nu știi atent la detalii. Ba, e, dar de când n-am mai jucat TTS. Bună, scuză. De ieri. Da, aici ar fi stai să stai, doamne, ar fi fain să stai. Te trezești? Și te și culci. Ia. hai să-mi bag colegii în acțiune. Mai era un peco mai în față. Hai, Da, de ce? Pentru ce strobă? eu am oprit la ăla din spate. Pentru? Să văd cât e benzina. Aia, Ah, motorina, pardon. Gardu! ui mă, Beograd. Turnul Severin. A? Drobeta, turnul Severin. Bine că nu-i turnul Ruieni. Bă, peco exact așa e. Păi e, știu. Petrol. Pe aici am dus la motorul mea. Vama... Porțile de ce? N-am putut citi. Uai, ce fain e aici. Uai, ce fain ești, nebună. Nu. Aici am dus la motorul mea, să-mi bag piciorul dacă nu. Ia? Da. Exact așa arată drumul. Ui, acolo văd Timocu. Și Bă! crucea și băncuțele. Bă, coioș! Nu ești tu Ce? ăsta? Care, dracu? Ce prost e ăsta! Doamne! Eu Am mers crezut în că ești față. tu. Nu, eu mers în față. Dai că te aștept, că cred că ești în spate. Ai trecut de tunelul ăla. Nu știu ce sunt tunel, unde- doar dă-i. Unde e filmulețul? Acolo, mis. Oh, olo, hai, duce, că eu sunt cu Mai am, mă? jumătate de Dunăre peste. Uhu. Ce prost e ăsta. Ce tir mișto are. Ia să vedem care e diferența. În tunel. Da. Aici e diferență.